Salut, domnule, și bine v-am regăsit la un nou episod de Toca Mini. Așa începe, nu știu, un joc de construire unui... Îți faci tu un omuleț. Prima dată vreau să-l fac pe Dantidem. Nu așa. Uite așa. Bun. Stai. Se face părul. Părul albastru, părul albastru. Nu, albastru ăsta. Nici ăsta. Hai că lăsăm pe ăsta. Dar nici chiar așa. Stai că vreau să-i fac și ochelarii. Da, e perfect. Și acum vin ochelarii. Dar negri. Așa. Și așa. Și acum am niște cerculețe albe. Perfect. Și acum gura. Și gura, nu ochii. Și o gură vreau să aibă, uite așa. Ei, ce frumos e. Dar nu știu corpul deloc. Știu decât că e negru. Și că are ceva alb, așa. Eu nu prea mă uit la Dantidem. Uite, atâta știu care are corpul. O să las așa. Alben. Are ceva la mâini. Nici chiar. Uite, un galben așa. Uite așa. Așa. Și acum o culoarea. Nu, ar da mai bine un galben așa. Da, ar da super. Și puteți să-l luați de pe Aptoide, dacă îl luați de pe Google Play, e cu bani. Vreo 5 lei. Cam atâta e. Forțos! Deja știu ce vreau să pun la episod. Forțos. Măi. Așa, așa, așa. Uite așa. E perfectă. Nu. Vă rămâne automat în galerie. Nu. Și... Pa.
Ce să mai fac? Un constructor. Așa. Un constructor. Da-te fără ochi. Așa. A, nu, vreau și o mustată, și o mustată. Da. Nu. Nici chiar gura trebuie schimbată. Lasă așa. Și dacă mai vezi această serie, nu arată de Toca Boca, nu Toca Mini. Toca Boca nu. Ce-n mănu corpul? Mâinile. Vreau să aibă niște mănuși în mâna. Nici chiar așa. Nici chiar. Uite așa. Așa e perfect. E perfect. Bine, cam atâta cu acest episod de Toca Mini. Nu uitați de like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!